Este sezonul virozelor, iar numărul infecțiilor respiratorii este ridicat în Mehedinți. Peste 2500 de persoane s-au prezentat în ultimele 3 săptămâni la medic. Multe dintre acestea au fost internate și în spital, după ce starea de sănătate s-a agravat din cauza unor complicații pulmonare. Medicii vorbesc și despre unele pneumonii atipice, care nu au ca simptom febra, foarte des întâlnite în aceste situații. Cele mai multe îmbolnăviri sunt la copiii cu vârsta între 3 și 14 ani. La grădinița numărul 7 din Drobeta Turnu Severin, din cei aproximativ 270 de copii care învață aici, 40 lipsesc. Nu toți pe motiv că sunt răciți, spun educatorii și asistenta cabinetului medical. De altfel, imediat ce au simptome de răceală, părinții sunt îndrumați să țină copiii acasă pentru a nu îmbolnăvi și pe ceilalți. Situația copiilor noștri la grădinița numărul 7 este una ok, e favorabilă, nu avem absenteism foarte mare. În fiecare clasă există câte un copil, doi, care, na, și datorită vremii absentează din cauza virozei respiratorii. În schimb, nu am văzut o creștere alarmantă a acestor viroze. La mine, la clasă, de exemplu, la grupa piticilor, sunt 28 de copii. Astăzi avem 19 prezenți, dar nu sunt toți cu viroze respiratorie. Totuși, la cabinetele medicilor de familie ajung destul de mulți pacienți cu probleme legate de răcelile de sezon. Medicii vorbesc și de o pneumonie cu simptome atipice. Ei recomandă pacienților să meargă la consult dacă nu se simt bine mai multe zile la rând în timpul unei răceli și să evite administrarea excesivă de antibiotice. Cei mai afectați de aceste viroze sunt copiii. Tot medicii spun că portul măștii de protecție ne poate feri de răceli și chiar este recomandat celor care au probleme medicale cronice. Sunt convinsă că sunt multe viroze care sunt tratate la domiciliu cu indicații de la farmacie. Ni se adresează foarte mult copiii, pentru că părinții se îngrijorează mai adesea și la rândul lor cei din școli, profesori, învățători, îi îndrumă către noi de teama unei explozii a virozelor în colectivități. Se tratează, din nefericire, uneori incomplet sau incorrect. Avem, de asemenea, un aspect neplăcut, acela românesc al antibioticelor. În județul Mehedinți au fost înregistrate 875 de cazuri de infecții respiratorii acute. Dintre acestea, 663 de cazuri sunt infecții acute ale căilor respiratorii superioare și 212 cazuri de pneumonii. Din analiza statistică, pe grupe de vârstă, cea mai afectată grupă este grupa 5-14 ani. În Mehedinți a ajuns și o primă tranșă de 28.000 de doze de vaccin antigripal, care a fost distribuită în cabinetele medicilor de familie. Dintre acestea au fost deja administrate mai bine de 22.000, iar cei care doresc să se vaccineze antigripal încă o pot face pentru că mai sunt doze. În următoarea perioadă, în Mehedinți, va ajunge un alt lot de vaccinuri împotriva gripelor de sezon.